Salut și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Robi Ioan, după cum bine mă știți. Vă mulțumesc foarte mult pentru 50 de abonați în doar o zi. Nu, 2 zile. Vă mulțumesc foarte mult. Și așa, bun. Astăzi o să vedeți primul meu episod, nu de pe acest canal, primul meu episod cu Blox Fruits. Și astăzi o să încercăm să luăm abilitatea Dual Tsunami de la Quake, dar nu știu dacă o să pot. Încercăm. Abia aștept. Stai cu 3 pentru Gladiator. Am înțeles. Mai trebuie 5 levele. Quake Punch. Apropo, dacă nu dați like, o să facă respirație. Așa. O să încercăm să-i batem ca să facem 150 pe Quake. Și așa. Bun. Revenim când o să avem level 275. Am revenit și am făcut level 276 chiar. Mamă, cred că o să fac level 300 mai repede ca 200, e nebun. Așa. Și acum o să încercăm să dăm de gladiator. Și o să facem 300, dar asta în alt episod. În acest episod o să facem maxim până la 80. Așa. Pentru că nici eu nu știu de ce, dar de ce? Deci, dacă așa 1.300.000 ori 2, o să-mi dea 2.600.000 questul ăsta. Pentru că e 1.300.000 și eu, din câte vedeți la level, am ori 2 pentru 18 minute și dacă aș avea din ăla elementar, nu ce bine ar fi. Mamă, ce m-am omorât. Dau abandon. Și o să mergem la junglu. Bine, cum îi zic eu, junglă. Junglă, așa se zice, dar eu zic junglu, pentru că un prieten de-a meu m-a învățat să joc Blox Fruits și asta era. Și a zis, dar ce suntem noi în junglu și știi? De ce n-am luat barcă? Voi nu știți, dar eu știu, pentru că, bine, poate pentru că efectiv bărcile de la Coloseu nu merg. Adică nu merg, chiar nu merg. Pentru că dacă mă duc aici la boat dealer, mi-a din asta cu 300, pentru că nu, uitați-vă acolo cum mă mișc la telefon aici. Jos în stânga, în stânga. Și mi-am dat și 300 degeaba. Nu, acolo, nu! Doamne ferește, Doamne ferește. Așa stau să...
Nu. Nu pot să... Ce mă enervează. Adică tot ce pot să fac e să... Nu mai mi-e un fruct. Dar eu nu mă las bătut. Ar fi metodă să mergi și la Skylands, dar dacă nu pot la junglă, ce să pot la Skyland. Dar hai să încercăm totuși că... Cine nu rișcă, nu... Cine nu rișcă, nu câștigă. Deci... Acolo e Skyland. Adică... Aici ar trebui. Da, aici. Păi ia vezi că parcă mai e aproape Skyland. Nu, dacă mor aici. Nu. N-ai cum. Eu nu mă las, mă bag. Nu, mai bine am zic. Nu e cum, frate, să ajungi. Dar dacă ai mai multă viață și mai mult. Uite că am fost prost. Am luat de mergi și degeaba. Hai, hai, hai! Nu! Își bate joc de mine. Eu asta nu înțeleg. De ce nu merg bărcile de la Coloseum? Asta nu înțeleg. Unde ne-ai lăsat-o sună? Unde am... Ai. Deci sper că rămânem fără furt și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut, n-a ținut mult, dar îmi cer scuze. Sper că v-a plăcut, să nu uitați să dați un like. Dacă asta merge. Bă! Îmi iau din asta, deci nu se mai încheie episodul. O să se încheie, eu de câta barca îi. În sfârșit. Unde-i jungla? Unde-i jungla, bă? Mama, bă, dacă se mișcă telefonul ăsta, am mult lag de... Ajutor. Mă întorc înapoi. Bun. A, uite jungla.
În sfârșit. Și acum dacă mor. Mamă, stai să vezi, mă rog la Dumnezeu. Să pice. Da, Chetson abia nici n-are cum. Pentru că din câte știu poate să spice doar în a doua și în a treia mare. Haide. Stai mă, cât îmi trebuie? Cât mă întreabă? Cât bani trebuie? Mă tot să bat o gorila acum. Mă duc să bat o Gorilla King pentru că îi fix 2000 de bănuți și e foarte ușor să o bați. Bine, ăștia de level 20, 25 sau de 30, ăștia minim 100, nu, ăștia minim 50 level, zic că e greu dacă nu ăștia de level 20. Adică easy. Mi-a dat 3 bucăți și am terminat-o. Hai să vedem ce îmi pică. Ceva bun, ceva bun. Nici bate joc. Cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut, să dați acolo un like și un subscribe și m-am pupat. Ceau! Acum, ceau!